Bună seara, vrăjitori! Bună seara, vrăjitoare! Sunt Mira și bine v-am regăsit aici pe canalul meu de magie. Este ceva timp de când vă vorbesc despre un ritual de magie cu care vine făcut cu ulei murdar, ulei ars, ulei de la prăjit. Acest ritual este unul din ritualurile mele preferate când se vorbește de întoarcere a răului, când cineva va face rău și vreți să întoarceți înapoi ceea ce v-a făcut. Funcționează foarte bine. Este unul din primele ritualuri care eu, printre primele ritualuri care eu le-am învățat, l-am făcut de multe ori pentru multă lume, am rezolvat nedreptăți și aici vreau să îl nomin pe un vecin italian, vecin de unde locuiam înainte. El a avut parte de o mare nedreptate la servici din partea patronului său de atunci, patronilor, că erau doi frați și un verișor, erau toți în societate. Unul dintre cei doi frați e mort, Dumnezeu să-l ierte, a murit chiar anul trecut. A fost dat afară de la lucru pe nedreptate, pentru că el... Vă explic așa puțin situația ca să înțelegeți în ce condiții se poate face acest ritual. El știa de relația unuia dintre șefii lui cu o altă femeie, deci ca și cum și-ar fi acoperit șeful că se întâlnea cu amanta. Soția a aflat și atunci l-au dat afară fără să fie un motiv concret să-l dea afară, pentru că totuși soția s-a simțit înșelată, fiind și ea prietenă cu acest om. În fine, el a decis să se răzbune, a venit la mine, știa cu ce mă ocup eu și l-am învățat cum se face. Prima lumânare i-am făcut eu, după care el a continuat, a mai făcut încă una și cu două lumânări a reușit să desfacă această societate. El și-a luat, s-a răzbunat, să zicem, a reușit să-i facă, să se certe între ei și să se desfacă această societate. În fine, o poveste destul de... Să zic, pentru mine și pentru acest om fericită, pentru ceilalți o poveste nefericită, pentru că o întreagă familie a avut de suferit de pe urma acestor decizii greșite care le-au luat eu. L-am folosit și în scop propriu, când a trebuit să mă apăr de anumite persoane, când a trebuit să le închid gura bârfitorilor. Când mi se făcea rău și știam că mi se face vrăj și odată chiar de către o prietenă mi făcea vrăj și chiar una dintre cele care m-a învățat cum să lucrez cu ritualurile, la un moment dat a încercat să-mi facă rău pentru invidie, gelozie, răutate, știți cum e. Multă lume este invidioasă când te vede că reușești să ajungi să devii cineva sau să-ți atingi un scop în viață. Ok. Deci, acest ritual trebuiește făcut și poate fi făcut decât în luna descrescătoare. Atenție, eu vi-l pregătesc și vi-l arăt cum se face. Nu suntem în luna descrescătoare acum. Astăzi este 20 martie. Deci suntem în luna crescătoare încă. Până în 26, cred că suntem, sau 28, luna crescătoare. Nu sunt sigură, dar mi se pare că din 28, în 28 sigur este deja descrescătoare, cum am uitat chiar astăzi pe calendarul lunar. Ok, deci acest ritual poate fi făcut când vrei să te răzbuni pe cineva, să întorci ceea ce ți-a făcut această persoană ție. Fie că ți-a făcut pe... prin vorbe, fie că ți-a făcut din invidie, din ură, fie că te-a furat, fie că te-a înșelat, fie că te-a păcălit, fie că te-a mințit. Poți să-l faci și pentru un fost iubit sau fost amant sau ce crezi tu că este, în momentul în care știi că el ți-a făcut ceva. Pentru că ceea ce el ți-a făcut ție se va întoarce în zecit. Dacă îl faci pentru un șef, pentru un vecin sau pentru un coleg de servici, vei vedea repede rezultatele, pentru că se văd, sunt devastante. Ok. Avem nevoie de ulei de bucătărie, orice fel de ulei folosit murdar ars, să miroase ars. Piper negru, boiat de ardei iute, aici este un ardei cu usturoi, dar nu contează. Așa.
orice fel de ardei te aveți, tot ce aveți picant în casă, cu cât puneți mai multe lucruri, cu atât este mai bine, cu atât va fi mai reușit ritualul. Facem, pregătim întâi loțiunea cu care noi ungem hârtia pe care vom scrie numele persoanei. Trebuie neapărat să știți numele. Eu pun și boabe de piper, puteți să puneți și ardeiuți uscați și ardeiuți verzi cruz. Cei mai picanți și cei mai iuți și cei mai usturători, tot ce aveți picant în casă, puneți. Și veți obține ceva de genul ăsta, așa. O veți amesteca bine. Între timp, pe o foaie de hârtie albă, nouă, veți scrie numele întreg al persoanei. Care vreți să o nenorociți. Mă gândesc că îmi trebuiește și o să vă trebuiască și vouă ceva de pământ, o farfurie de pământ. Atenție! Eu vă sfătuiesc să faceți afară acest ritual sau pe balcon sau într-un loc unde să nu se întâmple nimic, pentru că de obicei farfuria pe care îl puneți se sparge. Lumânarea asta arde cu o flacără așa de mare încât e urâtă situația. Să știți că eu l-am făcut și soțului meu când m-a lăsat sărăcuțul de el. I s-au întâmplat rele, multe rele i s-au întâmplat atunci, pentru că m-am simțit nedreptățită și am avut dreptate. De consecință l-a prins bine sărăcuțul de el. Ok, deci pe hârtie vom scrie numele persoanei pentru care îl facem. Eu am rămas la Emanuela, vom pune mereu, voi pune mereu Emanuela. Și ce vrem să-i se întâmple, dar ne și concentrăm, da? Când eu scriu Emanuela și cum o cheamă numele de familie, scriu dedesubt și ce vreau să-i se întâmple. Scrieți-le, să se citească, să frumos, să se înțeleagă ce ați scris. E important. Eu scriu. Chiar dacă nu voi aprinde această lumânare, pentru că o fac decât demonstrativ, pentru că suntem în luna crescătoare acum, deci eu am scris. Ce rău să-i se întâmple acestei femei care mi-a făcut rău la rândul ei cu gura aia mare. Acum, ce vom face? Vom muia bine această hârtie să se umple de uleiul ăsta și de tot picantul ăsta care este aici. Să se umple bine, bine, bine. Așa. Eu cred că voi vedeți, da? Vedeți asta, vedeți tot. Tot, peste tot. Să nu rămână niciun loc neuns cu uleiul ăsta murdar. Puteți o și lăsa să stea. Vedeți că piperul și boiaua se lipesc de foaie. Da? Obțineți asta. Și acum ce fac? Asta îl dau la o parte. Hârtia o pun aici. Pe o farfurie unde eu am pregătit care eu am pregătit-o special ca să-mi pot înveli lumânarea și începem să îmbrăcăm lumânarea asta. În tot acest timp eu am luat niște ață, aici sunt acasă, nu sunt la mine la studio și acasă nu am materialele pentru că mi-am dus tot la studio neavând intenție să mai lucrez acasă, dar astăzi am rămas acasă și am decis să fac acasă ritualul. Ok. Acest ritual poate fi făcut și pentru o persoană care vă dați seama că vă invidiază. Eu am făcut prin acest canal de YouTube anumite prietenii.
cu anumite persoane. Unele mi-au intrat mai mult la suflet, altele mai puțin. Cu anumite persoane, după ce am terminat lucrarea sau am decis să rămânem prietene. Și, dar, așa, în ultimul timp am început să fac o selecție, pentru că mi s-au întâmplat destule lucruri rele și mi-am dat seama că anumite persoane pur și simplu mă invidiază. Puteți să-l faceți, de exemplu, și pentru o persoană care vă dați seama că vă invidiază și vă merge rău din cauza invidiei. Îi întoarceți, de exemplu, dacă o persoană... Vă fac un exemplu. Mie mi s-a întâmplat cu o clientă de pe YouTube. Am devenit prietene. Am început să vorbim de plus, minus, de viață, de bune, de rele. Ea și-a rezolvat problemele sau nu și le-a rezolvat. În fine, a decis să... să rămână în continuare prietenă cu mine. Eu am acceptat prietenia ei, deși nu, să zic, viața mea este foarte agitată. Eu nu am timp pentru multe prietenii și pentru multe, dar încerc să fiu drăguță și gentilă cu cine merită. Într-o zi vorbeam despre celulită, vorbeam despre picioare frumoase, picioare drepte și i-am trimis o poză cu mine, cu fizicul meu, cu corpul meu. Din acel moment mi s-au întâmplat de toate. Ea pur și simplu a oprit comunicarea cu mine, mi-a trimis un mesaj în care îmi spunea că dacă eu aș avea picioarele tale, nu știu ce aș face. Și nu am mai auzit-o. Nu am mai auzit-o. Pur și simplu a dispărut. Ca un măgar în ceață. Și atunci mi-am dat seama, am făcut legătura pentru mai multe chestii care s-au întâmplat. De câte ori spuneam ceva ei, mi se întâmpla câte ceva, am dat seama că femeia asta mă invidiază foarte mult. Ok, eu mi-am făcut un exemplu ca să înțelegeți că puteți să-l faceți și pentru cineva care vă invidiază. Să întoarceți invidia, de exemplu, dacă mie mi s-a întâmplat ceva pentru invidia care mi-ai trimis-o tu, eu ți-o întorc ție triplu și ți se întâmplă mai rău. Atenție că persoana care ai faceți, dacă cu rău, vă gândește rău, vă vorbește rău, poate să ajungă și să aibă un accident, poate să ajungă până la moarte. De aceea fiți atenți cu ce faceți. Dacă credeți că nu merită, știți cum e, indiferența e cea mai bună armă. Eu, dacă ar fi să fac, aș face pentru o babă proastă care m-a deranjat foarte mult în ultimii 2 ani, dar dacă ar fi să fac așa cu adevărat, când l-am făcut pentru cine am vrut eu să fac, pentru cine am avut nevoie, mi-a dat rezultate mari, dar mereu a fost câte un accident în mijloc, să știți. Așa, când ați învelit bine lumânarea cu acest ulei, luați o ață neagră, o reață, o lână, nu contează, și legați bine, învârtiți, nu contează de câte ori, și vă gândiți ca întunericul acestei nopți de lună, se face noaptea de lună descrescătoare, să fie alături de voi și să întunece mințile și privirea și sufletul acestei persoane. Și legați cu 7 noduri. 1. Și la fiecare nod gândiți ce vreți să-i se întâmple. 2. Este ceea ce obțineți. Așa, vedeți? Ok, această lumânare o veți duce afară pentru că pute ars, a ulei ars. Și o veți aprinde cu un chibrit într-o farfurie de pământ. În momentul în care o aprindeți, voi vă gândiți, vă concentrați și spuneți: fie ca această noapte de lună descrescătoare să-mi fie aliată mie, fie ca tot întunericul din această noapte să cadă peste, și spui numele persoanei, să încețoșeze mințile, să încețoșeze privirea, să nu poată privi, să nu poată gândi, să nu poată vorbi, și tot răul care mie mi l-a făcut și mie mi l-a gândit, de 10 ori să-i se întoarcă în 10 și în mii. Fie ca întunericul acestor tenebre să fie aliat mie și să se ducă la, și spuneți numele cui, cine este pe biletul ăsta, și să îl împartă în patru și să îl rostogolească ca o minge și să-i dea tot ce voi vreți să-i dea, ce voi ați scris pe bilețel.
fie că această noapte întunecată să fie aliat mie și tot răul care l-a avut în suflet pentru mine, persoana care mi-a făcut rău, să-i se întoarcă în mit, în zecit, să plătească, să plângă, să urle, să nebunească, balau, șerp, dragi, gărgăuni, în patul său în această noapte să fie încolăcită de șerpi, mâncată de păduchi, scărpinată de gărgăuni. Și începeți să chemați aghiuță, gărgăuță, pe cine voi vreți și pe cine chem, pe cine credeți voi că vă poate ajuta și cu forță, și cu nerv, și cu ură, și aprinde sumânarea. Și în numele Întunericului și în numele cui vreți voi, cu cine vreți să lucrați, eu nu vă pot spune și pentru că nu se poate spune poate pe YouTube și pentru că las imaginația voastră să dea roade, dar să știți că acest ritual este frate cu dracul. Deci acest ritual vă dă rezultate de nu ați văzut. Și cu cât pui mai mult și cu cât tu insiști mai mult și cu cât te agiți și cu cât chem și cu câtă ură îl faci, cu atât mai rău se va întâmpla. Și gândești și spui, eu recurg la tine, lună descrescătoare, fie ca influența ta și întunericul acestei nopți și toate tenebrele să fie cu mine și să mă ajute și să-i dea și să-i facă și să-i aducă și să o ducă și să o învârtă. Să știți că eu am pățit, toată mi-a făcut mie o albaneză, sărăcuța avea dreptate, nu avea nici măcar, într-adevăr avea dreptate să facă ce mi-a făcut. De m-a făcut ziua în amiază, nu în ziua în amiază, era 8 seara, să mă pierd pe un drum care făceam în fiecare zi. Am început să văd pisici, foarte mulți pisici. Treceam cu mașina peste pisici, mă uitam în oglindă și pisicii ăștia rămâneau în picioare în spatele mașinii mele. Și la un moment dat m-am trezit într-o pădure și m-am pierdut. Era strada care o făceam în fiecare seară să mă să cumpăr pâine. Și m-am pierdut și m-am rătăcit până dimineață. Eu am umblat până dimineață ca un om nebun. Am fost bântuită. Nu mi-am dat seama atunci, pentru că în momentele alea nu-ți dai seama. A doua zi acasă mi-am dat seama. Deci asta obțineți cu acest ritual, să știți. Ok, eu acum nu o să-l aprind pentru că este lună crescătoare, nu are rost, aș strica o lumânare și gata. Dar voi faceți-l în luna descrescătoare. Vă sărut și sper să nu iau foc de la ardeiul ăsta. Uite, deja mi s-a rupt o unghie și mă doare foarte tare că mi-a intrat ardeiul și piper de desubt. Vă îmbrățișez și vă doresc succes. Să-mi spuneți cum vă merge.